O boală metabolică în care sarea acidului uric este depusă în articulații. Este de asemenea una dintre cauzele artritei. Puii nu suferă de excese care duc la dezvoltarea gutei la om. Există două surse de dezvoltare a bolii la pui, un factor ereditar și o dietă dezechilibrată. Dacă mâncarea este vinovată, atunci cauza bolii este conținutul ridicat de peroxizi și acizi din furaje. De asemenea, dezvoltarea gutei este provocată de otrăvire. Pesticide, toxine, sare de masă, nitrați. Sarea de masă de pe această listă este unul dintre cei mai periculoși dușmani ai găinilor. Important! Gospodinele din sat dau adesea păsărilor sare împreună cu mâncare, astfel încât găinile să obțin viermi. Abonează-te la canalul meu, așa vei fi la curent cu tot ceea ce postez și nu uita să-mi spui de unde mă urmărești. Viermii pot urca, dar puii vor muri și în urma unei astfel de deparazitări. Pe lângă hrană, cauzele bolii pot fi hipovitaminoza, hipotermia, lipsa mișcării. Simptome. De fapt, guta nu este o boală a picioarelor. Umflarea articulațiilor este doar unul dintre simptomele bolii. Guta afectează organele interne, membranele seroase și articulațiile. În plus față de articulațiile picioarelor din ultima etapă a bolii, proprietarii nu observă de obicei nimic, deoarece semnele clinice ale bolii la pui sunt slab exprimate. În cursul acut se observă simptome care, la prima vedere, nu au nicio legătură cu picioarele. Excremente albe. Producția redusă de ouă și capacitatea de eclozare a găinilor. Tulburarea intestinului. Deteriorarea stării generale. În formă acută, articulațiile picioarelor se umflă, devin fierbinți. Mișcarea este dificilă. La găini, cârligele și degetele de la picioare sunt afectate. În forma viscerală a bolii, sărurile sunt depuse pe suprafața organelor interne și în interiorul acestora. Depozitele de sare cretacici se acumulează în articulații și tendoanele sunt afectate. Dacă guta a devenit răspândită, diagnosticul exclude sindromul producției de ouă și bronșita infecțioasă. Edese și IBE conduc, de asemenea, la afectarea rinilor. Prevenire și tratament. Tratamentul bolii nu garantează că pasărea se va recupera. Mai ales dacă încercați să diagnosticați boala la bei la găini din fotografie și să le tratați. Proprietarul puiului, al cărui picior este jos în fotografie, susține că pasărea nu are gută, deoarece umflătura este moale. Dar în loc să cheme medicul veterinar, a încercat să afle diagnosticul exact pe internet. Important! Tratamentul bolii ar trebui să înceapă cu un apel la medicul veterinar. Schema generală pentru tratarea puiilor cu gută este consumul de soluții alcaline la acestea. Soluție de sare Carlsbad 0,5%. Soluție de bicarbonat de sodiu 2%. Novatofan 3%. Prevenirea este normele de proteine, vitamine, aminoacizi și microelemente pe care puiul ar trebui să le primească zilnic. Controlul micotoxinelor în furaje este, de asemenea, necesar. Pur și simplu, este important să vă păstrați hrana fără mucegai. Pentru prevenirea bolilor în fermele private, puii primesc hrană cu drojdie și culturi rădăcinoase cu cretă. Atât a fost pentru astăzi, nu uita să te abonezi, să apeși pe clopoțel ca să fii la curent cu tot ceea ce postez. Și nu uita să dai like la acest video. Mulțumesc!